bună seara! Alo, bună seara! Să doriți. Domnul Mădălin? Da. Vă sun în legătură cu un anunț de pe OLX. Vă rog. O cameră video data de vânătoare. Da. O aveți? Este pe stoc. Puteți să-mi spuneți și mie, vă rog, cum funcționează mai exact? La ce vreți dumneavoastră să o folosiți? Păi, vă mai țin niște detalii, dar eu vă zic, dar să nu râdeți, vă rog. Încerc să nu. Deci, Perfect. Eu locuiesc în Cheile Bicazului. Nu știu dacă știți dumneavoastră locația. Regulă? Am un lac acolo, se numește Lacul Roșu. Eu acolo pescuiesc. Da. De-a lungul anilor s-a întâmplat să văd ceva în pădure. Am înțeles. Am văzut ceva în pădure. Acum nu pot să vă zic ce am văzut. Am văzut un animal, sincer, nu, am o vârstă. Am văzut un animal pe care nu l-am mai văzut în viața mea. Și mereu l-am văzut când se adăpa la apă și era foarte mare, iar eu nu știu să fac o poză. Nu știu să fac poze. N-am o dovadă, domne. Am nevoie de o dovadă. Bun. Haideți să vă spun cum procedăm. Ca să vă fie mai ușor, pentru că dumneavoastră probabil nu veți nici o configurați. Eu am înțeles la ce o folosiți și eu vă și configura camera. Am înțeles. Ideea e că dumneavoastră aveți un Peco la care aveți acces sau un supermarket, ceva în zona? Avem magazine, da, avem. Aveți. Vă trebuie un card de memorie să-l puneți în ea. Nu avem noi. Am înțeles. Da. Dacă notați acum pe ceva, vă dictez încă o dată. Card de memorie, așa îi cereți. Notez. 32 de giga sau de 16. O secundă că... Imediat. Da. Card. Memorie. Memorie, da. 16 16. GB GB. sau 32 GB. 16 sau 32. Am înțeles. Asta rețineți dumneavoastră, în ea mai merge și de 8 și de 64, în cazul în care găsiți de mai multe categorii. Dar cele mai recomandate sunt 32 de giga și 16 giga. Bun. Haideți să vă explic cum funcționează camera. Ascult. Camera funcționează în felul în care a văzut o imagine, a sesizat o mișcare, ea are un senzor de mișcare, începe să pozeze și să filmeze. Filmează 5 minute sau 10, în funcție de cum vreți dumneavoastră, trebuie să-mi spuneți acum mie, ca să știu să vă configurez. Da. Băi, să o luăm un pic de la capăt. Acest animal stă în pădure. Da. Bea apă la Lacul Roșu, la mine. Nu știu unde locuiește acest animal. Mi-e frică să mă duc în pădure. Am fost puțin pe lângă lac pe partea cealaltă, dar nu mă aventurez în pădure că mi-e foarte frică. Bun, și unde vreți să puneți camera? Unde o puneți? Îl prindeți? Ori lângă apă, Da. ori un pic spre pădure, cum ar veni, cum vine el spre apă. Da. Bun, trebuie dumneavoastră să puneți camera într-un pom. Într-un pom. În pom scobesc pomul? Nu. Cum îi spune, dă turbina pomului legați. Vă dau eu un pachet să-l legați de pom, doar ca un nur, așa. Se bate cu cuiul un pom? Nu se bate cu un pom, nu. Am înțeles. Doar Se prinde. leagă, pur și simplu. Se prinde de pom. Da. Am înțeles. Se leagă de pom. Are ea o specială, o cataramă care intră prin ea și o ține legată strânsă de pom. Cum e cureaua la pantaloni, ca și cum ați prinde de cu cureaua la pantaloni. Vine în jurul pomului. Am înțeles. Gata, am înțeles. Exact. Așa. Camera e de culoare verde, catarama de culoare verde. Se văd mai greu. Am înțeles, să fie invizibil, așa, să nu se vadă. Da. Bun. El când a sesizat un animal, orice animal, începe și filmează și pozează. Aha. Da. Vă stochează pe cardul de memorie tot. Aha. Și aveți posibilitatea să le vedeți și pe camere. Are ecran, îl duceți la cineva care se pricepe să apese 2-3 butoane acolo și vă arată imagine. Deci pun camera, iau camera, o pun pe copac, îi pun card de memorie de la benzinărie, ăla e bun de la benzinărie. Ce benzinărie să fie? Nu
Nu contează, găsiți la orice benzinărie și luați și baterii pentru ea. Îi arătați domnului de acolo să vă dea și baterii. Am înțeles. Pun baterii, card de memorie, cât mai mare cardul să aibă memorie multă și Exact. vreau să o pun să fie ațintuită către lac. E acolo, am văzut eu o urmă de aia mare. Era cam de 5 picioare, nu știu, 5 picioare de om. Așa mare urmă nici ursul n-are. Bine, deci, către lac, aș avea nevoie de mai multe camere, cred. Câte vreți dumneavoastră, vă trimite. Dumneavoastră, nu știu. Deci dacă merge și prin poză, prin animalul ăsta și îmi confirmă că este ceva nemai văzut, vă promit, domnule Mădălin, Da. vă promit că vă dau la știri. Stați liniștit. Numai să-l prindeți dumneavoastră pe cameră. Doamne ajută! Ați mai auzit așa ceva? Ați mai prins așa ceva? Nu. Aș mai avea o întrebare, o propunere. Ce spuneți dacă vi le închiriez? Vă iau câteva bucățele. Noi nu închiriem, noi doar vindem. Dacă aș avea mai multe, ar fi mai bine. În principiu, vă cred și vă înțeleg, dar noi doar vindem încercați în altă parte, care vă pot închiria. Noi, așa e profilul nostru, doar vindem. Mădălin, Mele, eu lucrez la o companie și acolo doar se vinde. Mădălin, Vă rog. vrei să te invit la mine? Am loc. La mine acasă am loc. E foarte frumos la mine, crede-mă. Te invit să vii într-o vacanță cu soția, prietena și copilul, să vii, te relaxezi frumos, vii cu câteva bucățele și prindem animalul ăsta. Da. Nu, din păcate, nu am posibilitatea aceasta de relaxare. Mulțumesc frumos de invitație, vă mulțumesc de amabilitate, dar nu se poate, din păcate. Lucrăm prea mult noi. Mădălin, când îți mai iei liber, vino până la mine. Nu cred că ai fost vreodată la cheile Picazului. Am mai fost, dar nu de curând. E un loc minunat. Într-adevăr, este un loc frumos, foarte frumos. Te invit la mine să te relaxezi. Am 2 camere libere. Da. Te servesc eu cu ce vrei tu, am țuiculiță de-aia bună. Bun. Montăm camerele, stăm 2-3 zile și prindem afurisitul. Da. În câteva săptămâni vă contactez eu. Poate mi-au liber și vin. Da? Perfect, Doamne, deci te aștept, Mădălin. Bun. Păi ne auzim atunci. Salvează-mi numărul, te rog. Gata, v-am salvat. Stați liniștit deja că salva numărul. Perfect, Salvez automat. te aștept cu brațele deschise. Rămâne să ne auzim atunci. Poate o să fac un drum mai curând și... Perfect, Doamne, mi-ai făcut seara. Doamne ajută. Te pup! Sănătate, mai bine.